sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, iar astăzi voi răspunde la întrebarea dumneavoastră dacă adolescenții sunt narcisici și dacă narcisismul poate fi identificat în adolescență. Voi începe prin a clarifica faptul că, deși borderline-ul se vede din perioada adolescenței, preadolescență, adolescență, când apar comportamentele de risc, automutilarea, consumul de droguri, alcool, țigări în exces, mai mult decât atât, promiscuitatea sexuală, comportamentele de risc și antisociale, toate sunt vizibile din preadolescență chiar. 9-10 ani încep să se manifeste. În ceea ce privește narcisismul există indicatori, însă sunt indicatori subtili. Iar eu nu aș recomanda o asociere cu narcisismul, după cum spuneam și în celelalte ediții, înainte de vârsta de 24 de ani. Pentru că narcisismul este o tulburare de personalitate. Însă, caracteristicile narcisismului, dacă sunt armonioase, integrate într-o structură de personalitate, ele conduc la succes, sunt foarte productive și sunt foarte sănătoase. Când vorbim despre adolescență, avem în vedere exact perioada cea mai tumultoasă din viața unui om, a unui copil în dezvoltare. În adolescență nu mai este nici mic, nu este nici mare. Poate să facă și are acces la mult mai multe lucruri pentru că are vârsta necesară să le facă, se trezește cu un corp nou, un corp aproape format de adult, cu care nu știe ce să facă, dar emoțional este în continuare un copil mic care are foarte multe nevoi infantile. Toate aceste lucruri nu sunt în neregulă, sunt sănătoase. Adolescenții par narcisici toți și au nevoie de această etapă în care să se manifeste ca narcisicii. Au nevoie ca să se individualizeze și da, știm, adolescența este războiul de independență în care copilul se luptă cu părinții lui și cu societatea ca să se manifeste, să fie văzut și recunoscut. Cum? Nici el nu știe, dar are nevoie să fie văzut. Este perioada de separare dintre el și ceilalți. Dacă prima separare pe care narcisicul din tulburarea de personalitate narcisică o eșuează, care este între 3 și 5 ani, în care copilul face separarea de mamă, nu în sensul de abandon al copilului față de mamă sau al mamei față de copil, separarea psihică și emoțională. Copilul începe și gândește individualizat, mama îl susține. Copilul începe și este curios, explorează lumea, începe să iubească și alte persoane și mama îl susține. A doua etapă de separare este aceasta, între 12 și 16 ani, care presupune adolescența, preadolescență, adolescență, în care copilul trebuie să se separe de ceilalți. Mama a fost la 3-5 ani, 12-16 ani copilul se separă. Nu întâmplător, buletinul este la 14 ani și se numește nașterea socială. El începe și există în societate ca un individ recunoscut. Doar că această recunoaștere nu știe ce să facă cu ea, pentru că nu știe cine este. Învățat în familie ca tot ce e al lui să fie al tuturor, ca mama, tata să-i spună, să fie cu minte, să-i spună, să zică, să rămână, bună ziua, mulțumesc și așa mai departe. Dintr-o dată, pentru ele, pentru că transformările se fac foarte rapid, transformările hormonale care îi permit și corpului să crească, din punct de vedere mental înțelege mai multe,
este mai interesat de societate. Există o lume în afara familiei, în afara acelei bule în care a stat până acum, în care era în siguranță și în confort și trebuie să iasă în lume. Este validat sau respins, este primit sau exclus de către ceilalți ca oameni adulți, ceilalți ca și copii de vârsta lui, prieteni de-ai lui. Ca atare, este absolut normal să încerce narcisismul. Este obligat să se evidențieze, este obligat să atragă atenția, este în atenția tuturor. Are fantezia grandorii că este special, că poate mai mult, că este grozav, că este extraordinar. Datorită nedezvoltării sistemului nervos central, cogniția pricepe anumiți termeni abstracți, anumite cauzalități, dar cogniția încă nu este acordată cu dezvoltarea emoțională, care nu se dezvoltă în același ritm și nu apare așa. Apare disensiunea dintre minte, corp și emoție, pentru că ele nu sunt pregătite să funcționeze împreună. Ca atare, adolescentul este într-o foarte mare confuzie și într-o foarte mare disonanță. Pe de o parte, crede și își dorește despre sine că este special în atenția tuturor. Pe de altă parte, el nu realizează consecințele faptelor sale, pentru că neuronal nu este pregătit pentru acest lucru. Se crede invincibil, este nesăbuit, face comportamente de risc, este provocator, este de-a dreptul irațional, măcar de ar fi fost curajos, dar este mai degrabă irațional în comportamentele de risc. În același timp în care el față de el nu are o părere bună. În același timp în care părinții se străduie să-l țină în continuare copilul lor, să fie în continuare copil cu minte, iar el trebuie să fie cu minte acasă și afară, grandios și grozav. Este concomitent cu faptul că el nu are o părere bună despre sine, pentru că el nu știe cine este. Concomitent cu faptul că încă nu există granițe, limite între el și ceilalți. Dacă prietenii lui de grup fac ceva, face și el ca să aparțină grupului. Granițele nu există. Nu există, eu cred că nu este bine să fumăm și ca atare eu prefer să nu fumez, fumați voi. Nu există granițele acestea, ci există acea senzație de a nu fi mai fraier, mai prost, mai puțin important, neacceptat în grup sau poate acceptat de milă. Mai știm de asemenea că în această perioadă unii dintre ei, cei care sunt mai, cum să zic, cei care își doresc mai mult, sunt mai motivați să iasă în evidență, îi hărțuiesc și fac bully către ceilalți care sunt mai cuminți, mai potoliți. Ei încă la vârsta asta se calibrează unii prin ceilalți. La vârsta aceasta ei își formează identitatea de sine prin feedback-ul de la ceilalți. Pentru că și în familie a fost la fel. Părintele îi spunea dacă are voie sau nu are voie să facă ceva. Părintele îi spunea dacă a fost un copil bun sau un copil rău. Ca atare, în această perioadă exact asta face. Provoacă limitele părintelui ca să vadă dacă îl iubește părintele și dacă nu este copil cu minte. În același timp, toată hormonalitatea lui venită pe o insuficientă dezvoltare cognitivă și emoțională îl pune în perspectiva în care să facă tot felul de lucruri în neregulă, niște comportamente de risc, niște excese, doar pentru că are această furtună
psihoemoțională și mai ales hormonală, în care lumea dintr-o dată îi se deschide și vrea să încerce foarte multe lucruri și să cunoască foarte multe lucruri, pentru că totul este nou și interesant. În același timp în care manifestă egoism, perspectivă unică, limitată, se simte încapsulat în propriul corp pe care nu-l cunoaște, se simte neînțeles, se simte speriat de schimbările care apar dintr-o dată, are și atenție de care nu-și dorește, are și lipsă de atenție pe care și-o dorește. Nu conștientizează perspectiva celorlalți. Părinții spun, nu e bine așa, te expui riscurilor, o să pățești aia, o să pățești cealaltă. Dar el nu realizează lucrurile astea. Trec pe lângă el, părinții spun, el zice da și face tot ce vrea el, pentru că este această tendință caracteristică și tipică și a narcisismului. Eu împotriva tuturor. Nimeni nu mă înțelege, nimeni nu înțelege ce gândesc, nimeni nu înțelege ce simt, nimeni nu reușește să ajungă în interiorul meu, să simtă, să știe. Are nevoie să se evidențieze, are nevoie să-și pună ordine în gânduri. Adolescenții din ziua de astăzi, deși sunt intens criticați, acum, ce să zic, diferența dintre generații mereu a fost o problemă și a fost foarte vizibilă. Ei sunt crescuți în tehnologie, ei sunt crescuți în informație, ei sunt crescuți în izolare. Mulți dintre ei au prins copilăria mică sau adolescența în perioada pandemică, în care s-a produs izolarea, în care s-a mers foarte mult pe dezvoltarea tehnologiei și atunci ei sunt cumva separați de lumea fizică, fiziologică, de contactul uman care duce la rezultate și atunci această încapsulare a lor vis-a-vis de imagine, pentru că în perioada pandemică n-am avut decât imaginea cu toții, tot ce se știa despre noi și ce ni se întâmpla nouă era doar prin prisma imaginii pe care o manifestam. Acum, mai mult decât atât, ei în această perioadă a adolescenței trebuie să-și asigure o imagine conformă cu ceilalți ca să fie adaptați. Trăiesc frica de excludere, frica de respingere, au tulburările de identitate, ei încă nu știu cine sunt. Și ca atare se creează această bulă, această perspectivă unică și acest egocentrism în care nu țin cont de ceilalți și le e greu să pătrundă în lumea celorlalți sau ceilalți să pătrundă în ei. Este o mare confuzie în privința a tot. Cine sunt ei, cine sunt părinții lor, ce este normal, cum faci tranziția dintre copil la adult, practic ce este adult sau este copil, pentru că până și părinții sunt confuzi în această perioadă și uneori îi tratează ca pe niște copii, alteori îi tratează ca pe adulți. Le dau responsabilități, unele pe care nu le pot duce pentru că ei arată că sunt deștepți. Au informații, uzează informații, majoritatea nu le înțeleg la adevărata lor valoare, dar le folosesc. Au o profunzime a logicii, a consecințelor, a statusului contextual, dar este doar o realizare, o conștientizare, nu este în deplinătatea sa. Ca atare, da, dacă luăm un adolescent și îl punem lângă un narcisic, vom spune că sunt la fel. Dar este total incorect și nedrept față de adolescenți să-i tratăm și să-i categorizăm ca și cum ar fi narcisici. Pentru că tulburarea de personalitate în sine se vede când a terminat perioada de adolescență, 24 de ani, personalitatea este formată, este stabilă și începe și se manifestă în mod rigid ca un pattern disfuncțional de viață. Adică rămâne pentru totdeauna un adolescent.
Rămâne pentru totdeauna să n-aibă conștientizarea consecințelor, să nu-i pese de ceilalți, rămâne în egoism, rămâne în imagine fără substanță. Acolo, practic, este problema și tocmai de aceea aș evita să aduc, chiar dacă un adolescent are un comportament tipic narcisismului, aș evita să aduc această imagine, această categorizare a adolescenților că sunt narcisici. Ei au nevoie să fie narcisici ca să se poată individualiza, să se poată separa. Separarea este sănătoasă. Au nevoie să fie narcisiști ca să învețe din greșelile lor și să-și pună limite și granițe sănătoase. Fără această etapă, fără trăirea narcisismului din adolescență, n-au cum să devină armonioși, dezvoltați. Vor rămâne narcisici. Tocmai de aceea părinții trebuie să fie extrem de susținători și să le dea voie să facă asta. De acord, nu le dăm voie să facă anumite comportamente antisociale, să scrie cu grafiti, să dea foc, să omoare pe cineva, să tâlhărească, Doamne ferește. Nu le dăm voie în sensul în care încercăm să păstrăm relația emoțională cu ei destul de puternică și să le permitem să crească în anumite limite. Atâta timp cât părintele are limite sănătoase adecvate vârstei și este preocupat realmente să-și înțeleagă copilul, nu doar să rezoneze emoțional cu el, ci trebuie separat. Părintele are propriul lui disconfort din a lăsa copilul să se autonomizeze, dar trebuie făcut. Părintele trebuie să-și retragă zona de control ca să poată să lasă copilul să crească. Asta nu înseamnă că îl lasă să facă tot ce vrea, că acum răspunde că e mare sau că nu mă interesează ce face, că am zis să fiu părinte modern, să-i dau libertate. N-are nicio legătură. Realmente interesat de copilul meu înseamnă să mă preocupe ce gândește, cu cine umblă, dar nu mă duc să îl fac de râs sau să-l constrâng, nu-l pedepsesc prin nu-l lăsa să trăiască anumite experiențe, ci promit să fiu acolo, indiferent ce face, și să corectăm consecințele împreună. Pentru că, din experiența mea, un copil care este crescut sănătos, nu perfect, pentru că nu există familie perfectă, dar sănătos, chiar dacă au existat și erori, chiar dacă au existat și greșeli, atâta timp cât este păstrat echilibrul între control și libertate, adică zona de flexibilitate, între disponibilitatea emoțională și dorința de a iubi copilul și de a oferi tot ce are nevoie și de a-l priva de tot de dragoste în pedeapsa șantajului emoțional, acest copil, chiar dacă trece prin adolescență și este mai egoist și este mai dezechilibrat din toate punctele de vedere, părintele va fi ancora lui de care el se agață atunci când este în derivă. Copilul are nevoie de părintele său, chiar dacă este obraznic sau incontrolabil. Are nevoie de părintele său să-i aducă aminte care sunt limitele, granițele sănătoase, că e ok să crească, să se dezvolte, să încerce lucruri noi. Și lucrul acesta se poate. Niciun adolescent care este cu un părinte în limite sănătoase de viață nu va exagera narcisismul și nu va rămâne narcisist. Voi face la un moment dat și un material vis-a-vis de cum se comportă un părinte ca să creeze un copil narcisic, pentru că, din păcate, se întâmplă în foarte multe familii și cei care o fac nu neapărat că știu ce fac sau că își doresc neapărat să facă acest lucru, dar au primit-o și ei la rândul lor sau au auzit. Sau când erau supărați pe copii și nu știau ce să facă, se simțeau neputincioși, le-a povestit nu știu ce prietenă că așa face și au încercat și ei. Este foarte important pentru că copilul pe care îl creștem îl
îl dăm societății, nu nouă. Și copilul pe care îl creștem noi, suntem obligați față de el să oferim o educație și o creștere corectă și sănătoasă. Pentru că, până la urmă, este vorba despre toată viața lui și responsabili suntem noi, părinții. Nu ne putem deculpabiliza de această responsabilitate și nu avem dreptul să creăm clone sau extensii ale noastre. Ăla este abuz. Ca atare, este foarte fină diferența și câteodată, sincer, sunt foarte tristă vis-a-vis de cursurile de parenting cu metoda X și Y care au întotdeauna în vedere doar părintele și nu copilul. Copilul nu există, este doar un obiect care trebuie manipulat și păcălit să facă ce vrei tu. Problema nu este în sine comportamentul, ci problema este ceea ce înțelegi și respecti la copilul tău, pentru că există. Și există din momentul în care l-ai făcut și nu ți-a cerut să-l faci, ci tu ca părinte ai decis acest lucru și l-ai decis pentru tine. Dar când crești copilul, trebuie să ții cont că el există și el are drepturi și de cele mai multe ori are mai multe drepturi ca tine ca părinte. Este o întreagă dinamică aici și vom mai discuta despre asta. Ce aș vrea eu să rețineți este că nu confundăm perioada adolescenței cu narcisismul, nu cu tulburarea de personalitate narcisică, nu cu opoziționismul, nu cu ADHD-ul, că este o modă să orice copil care este agitat sau este nemulțumit sau este neatent să îi punem diagnosticul de ADHD. Un copil normal este dinamic, un copil normal este curios, un copil normal n-are filtru și vorbește tot ce îi trece prin cap. Nu asta înseamnă ADHD, e cu totul altceva. Trebuie să nu uităm că adolescentul, în perioada lui în care suportă atâtea transformări și atâtea modificări, el suferă, el este confuz, de multe ori are paranoia. Lucrurile astea nu trebuie să le ignorăm și nu trebuie să ne gândim că noi, din perspectiva de adulți, vedem lucrurile diferite, ce nu le vede și el ca noi, că acum este mare. Pentru că asta este vârsta lui și pentru că și noi am trecut pe acolo și dacă ne aducem aminte, cu siguranță n-am fost perfecți niciunul dintre noi, indiferent ce ne-ar place să credem despre noi. Și măcar să le oferim posibilitatea să își trăiască această perioadă cu suportul corect din partea părinților. Pentru că ei au nevoie de asta, dar și părinții au nevoie foarte mult de asta. Pentru că trebuie să reziste și trebuie să facă față acestei perioade care este intens provocativă de ambele părți. Deci, nu, în perioada adolescenței nu punem diagnostice. Putem să avem în vedere anumite caracteristici, să ne centrăm pe ele, să le corectăm, dar nu niciodată părinte versus copil, ci împreună, ca echipă, eventual și cu un specialist, dacă este cazul. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.